Mă plimb. Auziți, vedeți că în câteva secunde trebuie să primiți un SMS. Ce SMS? O să primiți un cod. Ăla trebuie să mi-l comunicați mie. Ce cod, mă? L-ați primit? Da, acum. No, cât zice? Dar ce cod îi? Un cod acolo. Nu trebuie să vă faceți griji. Dar trebuie să mi-l dați repede că expiră. Da, no bine. Nu ziceți. Deci, salut, codul pentru confirmarea plății este Așa? 513 513? de ștangă să mă bei. Ha? Tu crezi că eu-s prost, mă, cealadău? Nu? Faci cumpărături cu cardul meu, a? Nenea, dai Black Friday. Nu mai spune. Și am găsit o pereche de Adidas așa de fain și la 50% reducere. Zău? Da, o pereche de Air Jordan, îți numai 700 de lei. Numai? Da! No, în cazul ăsta... Îmi dați codul? Nu. Știi ce poți cumpăra cu numai 700 de lei? Ce? Niște curent, că atât ai factura pe luna trecută. Bine, amudic curent. Măi, eu tocmai de-aia am plecat de acasă să nu mă homotești de cap cu Black Friday. Că tu când vezi reduceri intri în fibrilații și când colo, tu faci cumpărături cu cardul meu. Dar ce-s eu, mă, vacă de mulți? Nu ținem Black Friday! Nu ținem Black Friday. Nu ținem Black Friday! Sunteți nașpa. Ce? Îmi dați codul de SMS. Nu! La revedere. Copii!